battle cu un prieten de-al meu. Bă, ce prieten, verișor? Verișor mai mare. Să vedeți cum îl bat pe ăsta, să nu plângă. Las că-l bate cam autoșot. Mamă, ai autoșot, ce te bate. Când ai, doar să vază și lumea cum jucăm noi cu câinai. Da, te bat cu gânai. Direct. Haide. Stați un pic, haide. Cu verișorul meu mai mare. Are 104, 103, deci pot să-l văd la cuțitaș. Și sunt cel mai bun. Nu te supăra dacă iau asta, cum se cheamă. Of. Iau RPG, cuțita, și așa. De ce mă copiază? Da, mă copiază. Poate tu. De ce mă copiezi? Am zis că n-ai făcut. Unde ești? Aici. Ați văzut ce l-am bătut? Îl bat direct. Îl bat direct, că el joacă cu shotgun. Nu joc așa. Uite șmecherul. Și mă. Uite șmecherul. Mi-a dat Ia. Băgăm asta în capul meu. 5, că e cu 5. Nu, băgăm 5 meciurile. Bă, eu te-am văzut. Hai mă șmechere, unde ești? Ce bine îl bat. Fără RPG. Nu, fac o schemă. Mamă. Cum mi-ai dat, bă, frățică? Te mai faci tu dansul ăla, dar te omor. Nu mi-ai dat. Hai, șmechere. Dar asta faci tu. Ok, câștig eu. După aia băgăm 2v2. De ce? Nu partim jos. Ați văzut? Tot l-am omorât. Uite, înghețat aici. Da, eu să vă Ați văzut? La el să vedeam cum poate, nu știu de ce. Ați văzut? Acum hai din la Sniper! Nu când ai. Ce? Sniper? Cu orice armă aici. Așa. Șobolane! Voi știți că el are autoshot.
Și tătă. Nu mai te laudă. Atâta zic. Auzi, scrieți în comentarii. Să dați și like și subscribe și abonare. Că-l bag pe ăsta. Uitați, Bă, tu ai auto și nu se pune. bă, Da, mai tu ai auto și trebuie să ți-l desactivezi într-o zi. bă, tu mi-ai scos autojotul în altă zi. Da, mă, ți-am scos auto. Uite. Eu nu mai pot să-mi dau cap că te miști. Uite, te miști. Era bine să priva, bă. Privată, ce fric. Că el are catar. Auzi, cine este cel mai bun? Eu, bă. Eu sunt cel mai bun. Eu sunt cel mai bun. Eu sunt cel mai bun. Ai Bun, autoșut. bun, bun. Nu apeși pe ăsta. Ba da. Uite. Ia să vedem. Uite! Ai autoșut. Ok, iau nu veni. Tu ești un portilou, un om. Vino aici dacă vrei. Îmi dau jos dacă vrei, clar. Acum haideți să băgăm un dezbătut. Te accept. Nu împart, bă, nu împart. Asta e ultima. Și închidem. Oh, 10 minute. Vrut să sniper. Așa, ba nu, așa. Facultă. Să nu faceți nimic ca șeful Matei este aici. Da, mă, șeful Matei. Da, jucăm alt joc. Da, ne jucăm O așa. facem live-ul la 7, nu, la 5. Avem live cum să ne jucăm și noi. Da, 10 minute. Nu, live de o oră. Ce 10 minute? Da, o oră. De ce nu dăm cap? Mama. Mamă, ce pro ești! Dar de ce proști. Tu te duci pe partea cealaltă, eu pe asta. Ok. Idee planiscă. Ai grijă tot acolo? Unde-i? Nu știu, bacon. Am văzut. Trage și... Bravo! Nu sfârșit și tu. Măcar că tu nu ai autosut. Vine amândoi. Poate apăr. Cum te-a omorât?
Am fost 69 iunie. Unde e? Live cum fac alți youtuberi, nu video. Cum a venit 10 minute? Da, ba nu închidem. După ce te distrugem joc, după aia închidem. Uite, așa. Eu joc așa, bă. Joc așa. Sau așa. M-a omorât ăla. Joc așa. Ce armă ai luat așa? Eu îmi iau sniper așa. Uite-l pe acolo. Doamne ferește. Ăla e AFK acolo. Unde, la bază? Da, la bază. Hai că vine și el. După aia închidem video. Și live-ul o să vă anunțăm. La 5. Nu, trebuie să te scați, gata. S-a băgat și live-ul. Live-ul nu îl ținem acum. Da. Da, Edward. La revedere tuturor. Pa, pa. Pa, pa, să dați like și subscribe. Dun, dun, dun.